și bine am ales cu un nou vlog puțin mai micuț, dar știți voi. Am venit aici. Teo, eu nu știu dacă faci tu TikTok, dar mă rog. Aoleo, și da, nu știu dacă te dai abonat de la mine, dar mă rog, ce contează, zic. Acum e 10 seara, acum filmez la 10 seara, ce naiba. Da, nu prea ce-mi de zis în acest vlog, puțin mai micuț. Da, vreau să arăt asta. Stai așa că el a încărcat. Stai. Vom pune aici pauză ca să pot să-mi aduc, că e puțin mai departe. Da, am revenit. Asta vreau să arăt. Tableta mea. Tableta mea. Da, mă rog. Mama mea. What the fuck e eu? Da, frate. Bine, dacă tot te uiți la acest videoclip, spune numai să se abonează și la mine. Dacă mai întâlnesc niște prieteni pe grosare, cer numărul de telefon, numărul de WhatsApp și le zic de canalul meu și o să ajung pe la 2 milioane de abonați. Ce zici? Bine, nu știu dacă te dai abonat de la mine, da, mă rog, nu contează. O să zic eu în WhatsApp. Bine, și la toți oamenii care se uită la mine, vă rog să vă abonați cu activa clopoțelul ca să primiți toate notificările când eu filmez un videoclip. Bine? Bine, Teo, și bine toată lumea și bine, Teo. Pentru asta am venit aici, pentru la 10 seara, am ascultat, la 10 seara, ca să filmez acest videoclip. Bine, la toată lumea. O să închidem aici vlogul ăsta mai puțin mai mic, dar vom reveni cu un nou episod.